Salutare tuturor, bine v-am regăsit la un nou episod. Ei bine, după cum știți, astăzi, de fapt nu știți, v-am zis că astăzi o să postez un episod la 11. Am făcut toate pisicile full grown pentru că m-am jucat aseară și acum tot ce trebuie să facem este să le ducem la acea cabană sau fortăreață, ce o mai fi și aia. Și da, o să le facem full grown și o să le facem neon. O să vedem dacă are cineva oferte pe ea din oraș, dar sunt slabe șanse și poate dacă aveți și voi oferte. Pay owner. O las în pace să-și vadă treaba. E bine, haideți să mergem cu mașinuță cea nouă, pentru că ne-am cumpărat mașinuță. La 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 la, colindători. La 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 la. Mai bine mă teleportam la gifturi, că mă plictisesc până... Ok. Nu mi s-a încărcat serverul. Deci trebuie să ne reapucăm să strângem ginger de ăștia brezi, să mergem la eventul cu frosturi ăla așa. Pentru că cred că o să vreau să fac și de acolo un neon ceva. Cred că aproape toate peturile, nu știu, ce e mai ieftin, pentru că aproape se duce asta și trebuie să le cumpăr repede. Și ar fi ieftin e de 8.000 aia cu omul de zăpadă. Bun. Here you go. A, B, C, D. Bun, deci cat. Facem neon! 3. Oh my god! 3. Nu cred! Facem neon cat! Bine, am mai făcut neoane, dar totuși n-am mai făcut de ceva timp. 4. Și... oh my god! Ce cute îi! Uitați-vă și voi la ea. Stai să mergem acolo, că... uitați, ce drăguță îi! Mititica! Dar acum am puține peturi. Bine, hai să mergem să dăm la trade pentru ea. Zic așa. Trade, neon, cat. Raid neon cat. Proaspătă. Centerx. Ăsta o are Sparkle. Mă apropii de Mega. Aș vrea eu. Confirm. Ok, deci ni s-a dat o pisică Sparkle. Serxe. Nu. Nu dau eu pentru rele. Da. Scrieți în comentarii dacă aveți oferte pentru această pisică. Și dacă vreți să strâng eu foarte mulți bani pentru a face un videoclip cum deschidem o grămadă de ouă pentru să vedem dacă ne pică chestii. Cred că vreo 5 ouă să deschid de ale Royal Egg-uri. Tot ce trebuie să faceți este să dați un like și un subscribe pentru a vedea toate videoclipurile mele și ca să fiți pe fază și să nu le uitați, trebuie să activați și clopoțelul. Și da, scrieți în comentarii ce mai vreți să fac. Pa!